Dragilor, astăzi vreau să vă prezint floarea banilor. Poate unii o aveți, poate alții nu, poate unii nici nu ați știut de ea. Este o plantă decorativă care se spune că atrage energia banilor. De fapt, este o ederăsuiedeză, dar în mare parte se spune că este floarea banilor. Ea înflorește, face niște floricele albe. Producem de vreo 2 ani această plantă, dar este prima dată când ne înflorește. Nici nu am știut că ne înflorește de fapt. Nu este deloc pretențioasă, merge și pe soare și pe umbră. Dacă rămâne 2-3 zile fără apă, nu se întâmplă nimic. Ea își păstrează forma. Cam așa arată în toată splendoarea ei. Dacă vreți să atrageți norocul și succesul de partea voastră, eu zic să o achiziționați. La revedere!